Primul lucru este să nu te joci păcatul. Aici putem să observăm pe Iosif, care a ales să întoarce cu păcatul și să stea aproape de Dumnezeu, drept pentru care Domnul Dumnezeu a fost cu el tot timpul. Al doilea lucru este credința. Când Dumnezeu a îngăduit ca Iosif să fie închis în închisoare, vedem cum credința lui Iosif, vedem că el nu s-a mâniat, nu s-a depărtat de Dumnezeu. Mai vedem că Dumnezeu îl ridică pe Iosif atât de mult încât el ajunge al doilea în țara Egiptului. În Geneza, capitolul 41, cu 38, vedem că Faraon, cum afirmă despre Iosif, că el, că are în el Duhul lui Dumnezeu, iar în versetul 41, tot din același capitol, vedem cum Faraon îi dă în stăpânire toată țara Egiptului. Al treilea lucru despre Iosif, care m-a mișcat, este dragostea. Dragostea lui. Știm că Iosif putea să se răzbune pe frații lui, dar n-a făcut-o, pentru că iubea și prin asta și-a dovedit dragostea lui. În versetul 5 din capitolul 45, vedem pe Iosif care afirmă că toate lucrurile care s-au întâmplat în viața lui au fost îngăduite de Dumnezeu. Dumnezeu poate avea un plan cu fiecare din noi. De aceea trebuie să credem că toate lucrurile lucrează spre binele celor care urmează pe El. Amin. Amin. Tinerii îl laudă pentru o cântare. După aceea, fratele Rebuș, Daniel de la Torino, va aduce un salut din Biserica din Torino. După aceea, fratele Postor